venit ziua în care merg la Nova Academy să-mi pun unghii cu gel. Aveam puține emoții, aici deja îmi pilise unghiile și se vedea pe fața mea cât de fericită eram și începuse deja să-mi facă construcția. Iar tot procesul a fost minunat și relaxant. A fost prima dată când mi-am pus unghii cu gel și puteți vedea pe fața mea cât de entuziasmată eram. Deja îmi dăduse tipsurile jos și a venit cu freza să finiseze unghiile. Iar eu vă arătam cât de frumoase erau. A venit mai apoi cu pila, iar apoi a venit cu baza rubber. Pasul care mi s-a părut cel mai important. Unghiile începeau ușor să prindă contur, iar aici s-a apucat să-mi facă French-ul. Un French perfect, bine definit, care mi-a plăcut extraordinar de mult. Mai apoi s-a apucat să-mi deseneze o albinuță și pe celălalt deget s-a apucat să-mi deseneze un fluture. Dădea cu top și totul mi se părea perfect. Și ca să le finiseze le-am mai pilit puțin. Aici se putea vedea cât de frumoase erau. Aici, împreună cu Andreea, căutam poziția pentru poza perfectă. Și acesta este rezultatul final. Andreea, ai depășit toate așteptările mele.